Înaltei Curți. E roba pe care am purtat-o 12 ani. Și cealaltă e de avocat. Și cealaltă e roba de avocat, evident. Sunt amândouă comorile mele. Da, super. Le iubesc pe amândouă. Preferabil este să ai întotdeauna strâmba judecată a părților la care asistă un conciliator decât dreapta judecată a unui magistrat. Ca într-un fel de divorț în care relațiile dintre părți erau iremediabil vătămate și căsătoria era imposibil să mai continue. Ceea ce face conciliatorul aici este un lucru extraordinar. Prin această procedură facem să supraviețuiască contractul părților. Un contract adaptat, o haină mai potrivită și pentru consumator, dar și pentru bancă. Conciliatorul nu este judecătorul pricinii, nu este avocatul pricinii, nu este nici mediatorul, ci este specialistul. Este de fapt specialistul în domeniul financiar bancar, dar cu bogată activitate și în domeniul litigios, astfel încât el poate să vină să ofere părților soluția cea mai potrivită. Ceea ce m-a cucerit pe mine în această procedură a fost rapiditatea. Și din acest punct de vedere, un record personal ar fi soluționarea unui caz în decurs de o zi. Deci, de dimineață și până seara, părțile au avut inclusiv hotărârea redactată. În primul rând, consumatorul trebuie să știe că nu are costuri. Nu are costuri, spre deosebire de instanța de judecată, unde taxele sunt împovărătoare, unde vin și alte costuri de expertize, avocați, dacă lucrurile se amplifică. Fraza care mă inspiră și pe care am transmis-o celor din jurul meu, inclusiv copiilor mei, a fost una simplă: gândește tu cu mintea ta. Pur și simplu gândește tu cu mintea ta, culegeți informațiile din jur, dar ia decizia care ți se potrivește cel mai bine.